Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou clip de GTA Vice City. O să se încarce. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Tommy Vercetti? Shit. Didn't think they'd ever let him out. I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shoveled shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. Am aflat de pe internet sau de cantare. Am dat eu ca să audă. Fiindcă am praf la condus. Asta să facem doar o misiune. Da. Și o să continuăm să terminăm jocul. Devastated 5 Caribbean islands and is heading for Vice City. More updates soon. Prima dată am crezut că îmi dă crash când am instalat gratis. Deci un praf la condus. Deci mă duc prin Marco. Am și GTA 3, dacă vă întrebați. Filmăm de 2 minute jumate. Oh my god, watch the pump! Nu puteți să-mi vedeți fața. Dar peste un an, 2 o să filmăm pe calculator. Adică pe PC. Și o să-mi vedeți și fața. O să-mi pun facecam-ul. Acum trebuie să ne ducem să facem bani. Și să luăm o mașină. Să mergem la misiunea aia și aia What's the satisfaction of holding a gun acolo in să your încheiem hand? episodul. Maybe holding a hoe, planting seeds in a peasant village. Keep your hoes and seeds to yourself. We don't need gun control. If you read the Constitution, it's a... Bun, am revenit că m-a întrebat cum se cheamă un prieten ceva. Come here and sit on my knee. A murit. Dar n-am ajuns acolo încă. This ain't worth shit! Merge praf, merge. Merg ca prostul. What the fuck? Ce scurtătură! Bun, ce să luăm pe aici? Mai putem să citem pe telefon, dar pe calculator este deja demodat. GTA San Andreas și GTA 5 sunt acum populare. Și GTA 4, da, nu știu. Era, când era făcut. Go get some sleep, he says.
Rafaels. Tare. Și să mă schimb. Parcă e canalul lui Rafael. Nu? Nu e când a pus numele ăsta. Tare. Mamă, cum am împins, what the fuck. Rafaels. Nice bike. Nice bike. Pot trec printr-o fâșă? Nu pot. Nașpa. Nici în GTA 5 nu pot, nici în GTA. Yes. Mamă, ce-ai toată? Avem 7 minute de când filmăm. De fapt, de când filmez, nu de când filmăm, când filmați voi. Eu filmez. Dar eu nu fac asta pentru bani, eu fac pentru bucurie. Să mă bucur. Nașpa melodii mai are și jocul ăsta. Bun, a revenit că nu știam ceva despre mașina aceasta. Cool. Will you be working for my father? Maybe. Would you mind me resting my hand in your lap? Ai, mașina, porque e una Lamborghini. So difficult having a rich and powerful father. Vamos. Hello, welcome back to my desk. Aproape am inspirit să mă ia. Da, prost sunt. Yesterday, if a woman were president, we'd nuke a country every 28 days. In these times of trouble, of international scary things that cause... See you around, handsome. Bun, ăsta a fost și episodul ăla, sper că v-a plăcut. Pa, pa!